Bună, eu sunt C7 și azi e un nou episod din Personalități care vorbesc. Înainte de a începe, vreau să vă rog să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Și hai să începem! Mumble, chinei, hai afară să antrenăm și să vedem puterile voastre. Copii, ea e învățătoarea voastră, Fierin. Ea vă va învăța cum să vă transformați în animalul vostru. Bună ziua, copii! Bună ziua! Prima oră o să o faceți cu ea. Așa că eu o să plec. Yay! Iarăși era altcineva, nu cai? Da. Asta e.